Da, bună seara, prieteni! Ne-am întors. Merge totul bine, din câte văd eu aici. Totul este perfect. Oamenii scriu, e perfect. Da, bun. Totul este stabil. Mă gândesc că se aude, vă rog eu frumos să spuneți dacă se aude. Instrumentele de aici arată că s-ar auzi, dar cel mai bine este mereu să verificăm cu cei care ne ascultă. Aștept un răspuns rapid, după care să putem să mergem mai departe. Se aude, ne spune Sebastian, mulțumim. De fapt îmi spune, pentru că în seara asta Adi nu este aici, el este la o petrecere și îi urez distracție plăcută, o să vină în emisiunile următoare. Așa că, înainte să începem, pentru că știți că întotdeauna oamenii intră mai greu, ca să mai așteptăm puțin să se mai adune oameni, o să fac un micuț anunț. În aceste săptămâni, cât am făcut o mică pauză noi, am făcut mai multe teste și am ajuns la concluzia că într-adevăr este mult mai eficient pentru noi să jucăm pe Facebook, să facem videoclipurile pe Facebook. De ce spun asta? Pentru că am făcut un videoclip, un live care nu prea era cu un era despre un subiect care să atragă, dar se aude cam încet, îmi spun oamenii. Hai să vedem un picuț. Acum, cum se aude acum? Dați și voi un pic mai tare, nu știu. Așa, nu e nicio problemă, că știm cum se rezolvă asta. Acum? Se aude mai bine acum? Să dau eu mai tare, zice Cristian, că o să dați voi mai încet. Bun. Se aude bine, perfect. Ok. Deci ce vreau să spun? Da, am făcut niște teste și am văzut că un videoclip, un live făcut despre un subiect care nu prea atrăgea, a prins pe Facebook de două ori mai multe vizualizări decât un videoclip asemănător pe YouTube. Este mult, este foarte mult. Într-adevăr, YouTube-ul este mai ușor pentru noi de folosit. Este poate mai ușor și pentru voi de folosit, dar nu putem să ignorăm rezultatele pe care le are în acest moment Facebook-ul, pentru că pur și simplu publicul pe care îl are Steaua Liberă, și mă refer aici la un public de peste 25 de ani, peste 24 de ani, se regăsește mai degrabă pe Facebook. Pe YouTube sunt în cea mai mare parte tineri. Nu vreau să le spun copii, tineri sub 20 de ani. Sebastian ne spune că cel mai bine este să le facem pe ambele canale în același timp și ăsta este și scopul nostru, vă spunem că în perioada următoare o să ne interesăm să vedem ce putem face ca exact lucrul ăsta să-l facem. Ăsta este planul nostru, la fel cum fac băieții de la CSS, o să facem și noi. Am luat Streamable OBS, sau nu mai știu cum îi zice, la program. O să încercăm să vedem ce putem face și acesta o să fie scopul. Însă, cred că în perioada imediat următoare o să vedeți mai multe videoclipuri pe Facebook până reușim să setăm toată treaba asta. Și Sebastian zice că o să ne ajute el. Perfect. Bun, ca să nu mai trag de timp, facem acum pe Facebook, poate că o să mai facem pe Facebook în următoarele, nu știu, o săptămână, două, trei. Și ca să fie toată lumea fericită, pentru că eu știu că, v-am spus, YouTube-ul era preferat de unii și pentru că acolo exista posibilitatea de a fi anonim. Adică dacă voiai, îți spuneai la cont numele tău, dacă nu voiai, îți făceai alt nume.
o poreclă și așa mai departe. Pentru treaba asta, pentru a rezolva problema asta în acest moment, cât nu funcționează YouTube-ul, eu vă spun să intrați pe mesageria paginii noastre Steaua Liberă, scrieți-ne mesaje acolo, eu o să le citesc. Nu o să fie absolut nicio problemă pentru cei care văd că dau mesaje pe mesagerie, lor nu o să le citesc numele sau o să citesc doar prenumele sau o să citesc doar o poreclă pe care ei mi-o spun acolo să o spun și așa mai departe. Dacă nu vă deranjează, puteți să scrieți comentarii, o să fie un pic mai dificil, că o să încerc să mă uit, să văd, să citesc toate comentariile care sunt puse pe Facebook. O să citim de acolo. Dacă vreți, bineînțeles, puteți să intrați pe Hangouts. Linkul este, cred că, în descrierea acestui videoclip. Să vedem așa, da. Îl aveți acolo, meet.google.com este linkul. Intrați, scrieți-ne, vorbiți cu noi, trimiteți-ne mesaje. Oricum ar fi, cred că o să putem comunica, nu o să fie asta o problemă. Bun. Hai să intrăm în subiect și încep, bineînțeles, cum fac de obicei, salutându-i pe cei care sunt pe chat. Prietenul nostru Marius Miron este prezent, îl salutăm și pe Ovidiu, Cristi Creța, Alexandru, Șerban Bebereche, Cristian Grigorescu, Ion Bratu, Marius Stancu, Sebastian Florescu, să vedem cine mai este pe aici, Liviu Drescu, Mircea Zanfir, Ion Toma, Ionuț Croitoriu, Marius Stancu, Mircea Marian Ghiță, și Steaua București, pagina suporterilor. Vă salutăm pe toți și haideți să începem să discutăm. Subiectele de astăzi le-ați văzut și voi în titlu și în descrierea acestui videoclip. Totuși vreau să încep cu meciul pe care Steaua tocmai l-a terminat, acum vreo oră, dacă nu mă înșel, împotriva celor de la FCR 2. N-a fost un meci satisfăcător, a fost un meci chiar dezamăgitor în ceea ce privește jocul, dar partea bună este că Steaua a câștigat. Până la urmă, asta ne dorim. Cele 3 puncte sunt foarte importante. Sunt foarte importante pentru moralul nostru, dar sunt foarte importante și pentru moralul celor cu care jucăm. De ce spun asta? Pentru că în momentul în care adversarii văd că noi câștigăm, câștigăm, câștigăm și tot câștigăm, să știți că oricât de multă susținere, în ghilimele, ar primi din partea FCFCSB-ului, tot nu vor putea să ne bată. Și e normal să nu poată să ne bată, pentru că ați văzut și voi, Steaua este, are o echipă închegată, are o echipă care se descurcă, are o echipă care reușește și să câștige chiar atunci când jocul nu merge. Și nu a mers astăzi jocul, trebuie spus acest lucru. În mod normal ar fi dezamăgitor să vezi că tu, echipa de pe primul loc, te chinui cu echipa de pe penultimul loc sau antepenultimul loc, nu mai știu pe ce loc era FCR-ul, FCR2-ul. Însă vă spun sincer că la un recul trebuia să ne așteptăm. Deci nu trebuie neapărat să ne surprindă că s-a întâmplat treaba asta. Era normal. Jucătorii noștri, ați văzut, au avut câteva meciuri consecutive în care au marcat la foc automat. Chipirliu a fost în foarte mare formă. Trebuia să existe și la el un recul. Dar chiar și așa, ați văzut, n-a mai marcat, dar a scos un penalti foarte bine din partea lui. Eu o să-l laud în continuare. Știu că mulți dintre voi nu sunt de acord cu laudele acestea pe care le primește Chipirliu, dar eu cred că merită, că a demonstrat că merită să fie încurajat. A demonstrat că poate să fie un atacant pe care Steaua să conteze. Este un jucător care poate să facă diferență și asta e un lucru foarte important, pentru că ați văzut, când nu te aștepți, Chipirliu poate să obțină un penalty, să-ți dea o pasă de gol sau să marcheze. E foarte important acest lucru. Un astfel de jucător este necesar pentru noi. Un astfel de jucător poate să facă diferența. Te poate, și ăsta e adevărul, califica, promova.
Cristi Grigorescu ne scrie că cel mai bun a fost Pacionel astăzi. Nu știu ce să spun, Cristi. Într-adevăr, jucătorii s-au văzut că și-au dorit victoria, nu se pune problema. Însă mie mi s-a părut că n-au fost la fel de proaspeți astăzi. Nu știu. Dacă nu fizic, atunci psihic. Mie mi s-a părut că un pic au fost afectați în zona psihică. Și mă gândesc că n-ar fi rău ca Oprița, nu știu, să le dea 3 zile așa de pauză în următoarele 2 săptămâni. Nu cred că ar fi rău. 3-4 zile de pauză în următoarele 2 săptămâni. Cumva 2 zile de pauză săptămâna asta, 2 zile de pauză în săptămâna următoare, pentru că eu cred că jucătorii au și ei nevoie de un pic de relaxare. Tocmai pentru că știu că vine perioada asta stresantă din barajul ăsta, din luna mai. Și eu cred că încărcarea asta psihică, și-a spus astăzi cuvântul, nu neapărat lipsa de valoare a jucătorilor noștri sau valoarea jucătorilor feceriști. Deci nu se pune problema de așa ceva, pentru că cei de la FCR 2 nu sunt o echipă valoroasă. Astăzi s-au zbătut. Într-adevăr, au tras de ei, au luptat, dar nu se pune problema să existe vreo valoare acolo. Și nici nu se pune problema ca jucătorii noștri să nu aibă valoare. Într-adevăr, nu avem jucători de Champions League, nu avem jucători de cupe europene, poate nu avem nici jucători de Liga 1, însă în niciun caz lotul pe care îl are Oprița nu este de Liga 3, este cel puțin de Liga 2. Este cel puțin de Liga a doua și la cum au jucat jucătorii în acest an, la cât au muncit. Eu cred că ar fi nedrept ca această echipă să nu joace la anul în Liga a doua. Dar rămâne de văzut ce o să fie, pentru că mai sunt 2 meciuri din acest sezon de Liga a treia. Nu cred că vor mai conta foarte mult aceste meciuri. Am uitat, o să mă uit acum să văd exact pe ce poziție este FC FCSB 2. Nici nu știu ce a făcut această echipă. Văd că încă a jucat, a bătut cu 2-0 Baloteștiul. Și chiar și așa, cu o victorie, erau cu un punct sub noi, deci noi suntem acum la 4 puncte de ei. E greu să cred că Steaua mai poate pierde primul loc. Adică nu cred că în ultimele 2 meciuri cu Metalul Buzău, dacă nu mă înșel, și cu CS Tunari, Metalul Buzău în ultima etapă, și o să fie acel meci jucat în Ghencea, nu cred că o să pierdem mai mult de un punct, mai mult de 2 puncte, da? Stați că vorbesc prostii, mai mult de 4 puncte dacă facem egal. Dar nu, în niciun caz nu o să fie așa, nu. Nu, 2 puncte cred că în cel mai rău caz o să pierdem, adică o să facem un egal. În rest o să strângem 4 puncte și ăsta o să terminăm pe primul loc. O să mergem de pe primul loc în barajul de promovare. Vreau să fac o pauză acum și să citesc ce ați scris voi pe chat ca să nu pierd. Văd că unii dintre voi sunt supărați dintr-un anumit motiv, adică dintr-un anumit motiv pe numele său Dumitru Dragomir, care a fost prezent la meci. O să discutăm despre chestia asta. Chiar despre asta și era subiectul, pentru că mitică Dragomir, ați văzut, săptămâna asta a început iarăși să vorbească despre Steaua și iarăși să spună că știe el, că a auzit el și așa mai departe. Nu a auzit nimic, omul trebuie să se spele în urechi, pentru că lucrurile pe care le-a auzit, pe care susține că le-a auzit, de fapt el știe foarte bine că nu le-a auzit. Și o să citesc acum ce a scris Ovidiu. La un interviu pentru prost.ro, Mitica a zis că Steaua sigur promovează și că Steaua a jucat un fotbal bun azi. Păi și cum vine asta? Astăzi a jucat Steaua, dar după el Steaua joacă în Liga 1. Cum dracu vine asta? Nu încercați, prieteni, să înțelegeți cum gândește un moș senil. Eu asta vă spun, asta este sfatul meu. Mitica Dragomir este o fosilă care n-ar trebui băgată în seamă. Însă el este menținut în viață artificial de presa asta de rahat de la noi. Că nu avem cum să-i spunem altcumva. El este menținut în viață pentru că el îi oferă acestei prese de rahat
mizeria pe care presa asta de Rahat o caută. Da? Ați văzut. Imediat s-a apucat Dumitru Dragomir să facă anunțuri peste anunțuri, că a auzit el că Steaua o să joace viitorul în următoarele 2 luni. Nu e adevărat. Cine v-a spus asta? Exact așa aș fi zis, dați-mi voie să mă uit, este o declarație a lui pe care a dat-o în exclusivitate pentru Prost Sport și zice așa, CSA Steaua, bineînțeles CSA Steaua, joacă viitorul în următoarele 2 luni. Nu e adevărat. Nu este deloc adevărat și eu v-am mai spus și o să vă mai repet de câte ori este nevoie. Nu este pentru Steaua luptă pe viață și pe moarte promovarea asta în Liga a doua. Clubul Steaua este un club mult prea mare pentru ratații ăștia care cred ei că știu ce înseamnă Steaua, care cred ei că știu cum se desfășoară lucrurile la Steaua. Nu așa funcționează treaba. Nu stă tot clubul Steaua într-o promovare. Dacă stătea într-o promovare, atunci nu mai era clubul Steaua București, era, nu știu, Concordia Chiajna. Acești indivizi, ei își dau arama pe față de fiecare dată când vorbesc despre Steaua, pentru că demonstrează cât de puțin se pricep ei la sport și la fotbal și cât de nocivi sunt, foarte important. Pentru că un om interesat de sport, chiar dacă nu știe sport, prieteni, că se întâmplă. Se întâmplă să fie admiratorii care privesc un anumit sport, dar ei nu-l practică, nu l-au practicat niciodată, nu știu cum, ce înseamnă să joci acel sport. Dar totuși îl urmăresc și contribuțiile pe care ei le au sunt contribuții pozitive, din punctul de vedere al unui fan, de exemplu. Da? E bine, acest individ, Mitică Dragomir, nu doar că nu știe sportul acesta, fotbal, dar contribuțiile sale sunt mereu negative. El, știți foarte bine lucrul ăsta, prin activitatea sa de la Liga Profesionistă de Fotbal și de la Brașov, de la Victoria București și așa mai departe, ce alte echipe a controlat înainte de Revoluție, acest individ a făcut rău fotbalului românesc. El a promovat blaturi, a promovat aranjamentele, a făcut toate lucrurile astea nasoale, toate lucrurile astea care după Revoluție au accelerat prăbușirea fotbalului românesc. Pentru că asta este, asta s-a întâmplat. Sub supravegherea lui și a celor ca el, fotbalul românesc s-a prăbușit. El vine acum și vorbește despre Steaua București, dar ați văzut, el nu știe nimic despre Steaua București. Dacă îl întrebi la ce alte sporturi mai participă echipe de ale Stelei București, acest individ nu o să știe să vă spun. Poate că o să nimerească, nu știu, handbal și rugby, că sunt sporturi din astea despre care au auzit toți români. Dar nu o să știe absolut nimic mai mult. Atât, o să se oprească acolo. El nu știe care este bugetul Stelei, nu știe cum este primit bugetul Stelei, nu știe cum funcționează Steaua. Păi Steaua București nu poate să fie închisă. Ca să închizi Steaua București, trebuie să vină ordonanță de la guvern. Adică trebuie să se adune toți politicienii ăștia din România și să voteze, să dea o lege ca să închidă Steaua. Și eu vă întreb, cine credeți? Ce politician credeți că este atât de tâmpit să comită sinucidere, practic, profesional. Pentru că asta s-ar întâmpla când tu votezi ca să închizi cel mai de succes club sportiv din țară. Când tu votezi ca să dai afară 2000 de oameni, pentru că atât am înțeles că sunt angajații de la Steaua. 2000. Din punctul ăsta de vedere, Steaua București este unul dintre cei mai mari angajatori din România. 2000 de oameni. Tu votezi să-i dai afară. Cel puțin 2000, da? Când tu superi suporteri, alte câteva mii, păi tu ți-ai acolo, cu inițiativa asta, tu ți-ai pus capăt carierei politice. Pentru că nici dracul nu o să te mai voteze după. Și atenție, merg până acolo încât să spun că nici rivalii Stelei nu o să voteze. Să nu se gândească cineva care pornește inițiativa de a închide Steaua, că dacă el are, de exemplu, susținătorii în Craiova, gata, ăia o să voteze toți cu el, pentru că, vezi, Doamne, a închisă la Steaua București.
Nu, suporterii nu gândesc așa, să știți. Rapidiștii, dinamoviștii nu vor vota cu cineva care vrea să închidă un club sportiv. Pentru că știu și ei că dacă se închide Steaua, dacă este închisă Steaua, cel mai mare club sportiv din România, e doar o chestiune de timp până când cineva le va bate și lor la ușă. Și ăsta e adevărul. Credeți că Rapidul este, de exemplu, protejat? Nu este adevărat. Știți și voi că Rapidul este controlat tot de stat. Chiar dacă ei încearcă să se prezinte că, vezi, Doamne, suntem club privat sau nu mai știu ce. Și acum când zic Rapidul, mă refer la echipa de fotbal care am mai discutat despre asta. Din punctul meu de vedere, nu este Rapid. Singurul Rapid este CS Rapid. Dar atenție, acel Rapid, CS Rapid, ăla este deținut de stat. Și ăla nu se ridică la nivelul Stelei. Deci dacă cineva votează ca să închidă clubul Steaua, păi absolut sigur CS Rapid o să fie închis și el. La fel CS Dinamo, la fel și celelalte cluburi sportive deținute de stat. Deci în momentul în care se întâmplă asta, în momentul în care se întâmplă asta cu Steaua, putem să ne luăm la revedere de la toate cluburile de tradiție din România. O să mai rămână doar clonele. Și acestea, ați văzut, au viața scurtă. FC FCSB este clona care a rezistat cel mai mult și a rezistat cel mai mult tocmai pentru că a parazitat imaginea Stelei. Singură, fără imaginea Stelei, fără marca Steaua, FC FCSB ar fi fost și ea închisă de foarte mult timp. În primul rând că dacă nu ar fi parazitat imaginea Stelei, știți și voi foarte bine, niciodată n-ar fi ajuns în Liga 1. Și dacă n-ar fi ajuns în Liga 1, Becali, ce credeți că ar fi ținut el o echipă în Liga 2? Nu, el vrea acces la banii de la cupele europene. Iar acum, anul ăsta, ați văzut și voi că s-au schimbat regulile, apar competiții noi, bye bye Champions League. România e adio, nu o să mai aibă nicio șansă la Champions League. Și sunt șanse mari să nu mai aibă șanse la Europa League. Da? Dacă nu vin bani din cupele europene, o să vedeți că atractivitatea FC FCSB-ului pentru Gigi Becali o să scadă enorm. Și cum există și acest proces de recuperare a prejudiciului, o să vedeți că la un moment dat Gigi Becali o să zică, bă, nu mai are rost să-mi bat capul, hai să închidem și gata, ne vedem fiecare de treaba lui. Bine, nu o să se întâmple așa, pentru că nu cred că poate Gigi Becali să scape de procesul pentru prejudiciu pur și simplu închizând FC FCSB-ul. Cel mai probabil el o să încerce să vândă această entitate, să-și găsească un fraier pe care să lase să tragă el toate necazurile astea pe care le-a făcut. Dar n-are rost acum să discutăm despre lucrurile astea pentru că sunt irelevante pentru noi. Ce contează pentru noi este ce se întâmplă la clubul Steaua. Și cum am zis, haide să citesc ce a spus nebunul ăsta de Dragomir. Deci el a zis, CSA Steaua joacă viitorul în următoarele 2 luni. Dacă nu vor promova în Liga a doua, cei de acolo vor avea soarta lui Dinamo de azi, vor ajunge să facă chetă din piață în piață, dar nu vor scoate bani nici de benzină. O prostie, o inepție din partea unui om care nu știe cum funcționează Steaua. Steaua este cel mai bogat club din România. V-am pus de-a lungul timpului de mai multe ori bugetul Stelei aici, știți cât câștigă clubul nostru, peste 20 de milioane de euro bugetul pe 2020, pe 2021 poate că bugetul o să fie mai mare, pe 2022 o să fie mai mare, pentru că așa se întâmplă de fiecare dată și v-am spus, Steaua este unul dintre cei mai mari angajatori din România, cu 2000 de angajați, 14 milioane de euro este suma pe care clubul Steaua o plătește pentru salarii în fiecare an, cum în fiecare an clubul Steaua crește numărul de angajați, cum sunt aduși tot mai mulți sportivi, cum sunt aduși tot mai mulți oameni noi pentru a ocupa tot felul de poziții. Bugetul ăsta de salarii o să crească și dacă o să crească bugetul de salarii, o să crească tot bugetul, pentru că nu vă gândiți că, Doamne ferește, bugetul rămâne același și dacă crește bugetul de salarii, o să mănânce din totalul ăla și o să rămână partea pentru transferuri de jucători mai mică. Nu e așa. Bugetul o să crească în continuare și o să fie bani și pentru întreținerea stadionului, o să fie bani și pentru transferuri, o să fie bani și pentru celelalte secții, o să fie bani pentru tot.
Că știu că nu le place celor care ne ascultă, că nu le place oilor, că, vai Doamne, ei consideră că din banii lor se dau. Nu contează. Asta este treaba. Nu vă convine, plângeți. Asta este singurul lucru pe care îl puteți face. Să plângeți. Mai mult nu puteți să faceți. Că vă luăm banii din buzunar și dacă ar fi așa, ar fi foarte bine. Pentru că voi sunteți prea proști ca să știți ce să faceți cu banii ăia. Mai bine dați-ne nouă banii, că știm noi ce să facem cu ei. Da? Plătim pentru stadionul ăla. Uitați, decât să folosiți voi banii ca să vă cumpărați gumă și țigări, mai bine vă luăm noi banii din buzunare și dăm pe stadion. Nu vă convine explicația? Nu mă interesează. Chiar nu mă interesează. Am trecut deja de acel punct în care mie să mai împese ce crede unul sau altul despre Steaua București. Ai impresia că Steaua trebuie să nu primească bani de la stat? Nu-mi pasă. E părerea ta, nu dau doi bani pe ea, cum nu dau doi bani pe tine. Poți să plângi liniștit, poți să, nu știu, îți dai foc la bani ca să nu mai plătești taxe și să nu mai dai stelei finanțare, mie nu-mi pasă. Asta este Steaua, este cel mai mare club sportiv din România. Și ați văzut și voi, prieteni, că noi suntem, cred că în momentul de față, singurii care au sportivi la Olimpiadă. Cred că doar clubul Steaua, până acum. Mai sunt șanse să mai apară și alți sportivi de la alte cluburi, dar până acum cred că doar sportivii de la clubul Steaua au reușit să se califice la Olimpiadă. Spune și asta ceva, nu? Zice Dragomir mai departe, vor veni vremuri grele în România și nu o să mai găsiți nebun ca Gigi Becali să bage bani în fotbal. Păi ce bani a băgat Gigi Becali? Altă minciună de a lui Dragomir. Nu s-a dat Gigi Becali mare că el nu a băgat bani? Nu doar odată a spus asta, a spus de mai multe ori. Eu n-am băgat bani. Se autofinanțează. Eu n-am băgat banii mei, eu mi-am scos banii. Nu asta zicea, nu asta tot spune că el își scoate banii, că dă împrumut bani și când vin banii la echipă din transferuri sau din cupe europene, el își scoate tot. Ce bani a băgat Gigi Becali? Gigi Becali n-a băgat niciun ban. Gigi Becali a împrumutat și apoi a scos. Dar n-a băgat bani. De asta nu există nicio fundație solidă la FCFCSB. Pentru că el nu a băgat niciun ban. Mai departe, zice Dragomir, am auzit că armata va închide robinetul, iar cu întreținerea noului stadion o să fie jale. Asta ai auzit-o prost. Nu știu cine ți-a spus-o, dar nu cred că ți-a spus-o. Cred că nu ți-ai luat medicamentele și ai luat-o un pic razna seara. Ai auzit voci. Le spuneau prietenii tăi de mult duși lucruri pe care tu voiai să le auzi, dar nu e așa. Nu știu cu cine vorbești tu din armată, dar nu cred că există persoana respectivă. Nimeni nu va da din bugetul statului 1 milion de euro pentru întreținerea acestui stadion. Păi de unde știi tu că e 1 milion de euro întreținerea? Că a zis cineva prin presă, păi stai puțin să vedem. Că cei care întrețin stadionul stabilesc cât este bugetul. Că poate e 1 milion de euro, poate e 5 milioane. Poate e 500.000 de euro întreținerea stadionului. De unde știi tu exact cât este întreținerea stadionului? E dita mai clădirea dacă cei de la clubul Steaua vor să o închirieze, să afișeze pe ea panouri publicitare, pot să o facă. Tot stadionul Steaua o să fie o clădire înconjurată de panouri publicitare și poate că de acolo își scot cei 5 milioane de care au nevoie ca să întrețină stadionul. Ce te faci atunci? Că nu o să mai fie, uite, niciun cent, niciun eurocent din banul statului folosit pentru întreținerea stadionului. O să fie numai din fondurile stelei. Ce o să faci atunci, tovarășul mitică? O să vii și o să ne spui, stați puțin că am auzit eu că nu-i chiar așa? Lasă-ne bre! Tu te-ai dat, tu, nu știu, ai ajuns să îți crezi propriul bullshit, propriile minciuni. Tu nu ești vreun oracol mitică. Tu ești doar un habarnist pe care presa îl aduce pe post de maimuță, la televizor și în ziare. Ca să râdă lumea de tine, ca să te vadă lumea cum te maimuțărești, să râdă de tine. Cei de la armată nu sunt nebuni să facă așa ceva și nu vor face. De unde știi tu dacă sunt aia de la armată nebuni sau nu? Ai vorbit cu cineva de acolo? Nu cred că ai vorbit. Adică cei de la armată, în ghilimele, sunt nebuni să bage bani în construirea unui stadion, dar nu sunt nebuni să bage bani în întreținerea lui? Unde e logica? Sau, mă rog, cred că te-a părăsit logica în momentul în care
Ți-ai pierdut mințile. Că de asta nu mai ești la LPF. Dar tu crezi că ești la LPF. Tu ești un bătrânel ieșit la pensie care nu vrea să stea dracului acasă. Păi nu sunt bani din pensii, din bugetul statului și credeți că se vor găsi bani pentru întreținerea stadionului? Să nu se gândească că le va da pițurcă bani ca să-i ajute, că nu le dă niciun euro. De unde știi tu că nu ne dă pițurcă niciun euro? Poate că nea piții abia așteaptă să scrie cecul ăla de 1 milion de euro. Poate că ne dă el bani. De unde știi tu? Punem imaginea lui Victor Pițurcă peste tot stadionul și denumim stadionul Victor Pițurcă Steaua. Care e problema? Ne dă piții 1 milion de euro. De unde știi tu? Iar auzi ce mitică că a auzit. Am auzit că vor să-i transmită semnale lui Gigi pe care să vină să joace în Gengea, iar Gigi știe și el asta. Stadionul ăla trebuie întreținut după ce o să fie preluat de la CNI, iar CSEA Steaua nu are bani ăștia, 1 milion de euro pe an. Păi dacă Gigi știe că o să-i dea ăștia telefon, de ce a făcut scandal? De ce tot face scandal că nu-l lasă pe stadion? Ar fi trebuit să tacă dracului din gură și să zică, o, aștept, nu mai zic nimic, aștept numai să mă sune ăștia. Și tot vine mitică cu întrebări. De unde să ia aibă, adică bani? Trebuie să găsești 4-5 echipe ca să-ți joace acolo. Ca să-ți scoți și tu bani. Dar vreau să-mi spuneți și mie care sunt alea 5 echipe care să-ți dea 25-30 de mii de euro pe lună sau pe meci. Păi nu știu, o să luăm Pandurii Târgu Jiu, mitică, altă echipă deținută de stat. Voluntariul lui Pandele, că stadionul ăla de la Voluntarii de Rahat. Ia să mă gândesc așa, o să vorbim cu cei de la Sepsi, pentru că ei sunt finanțați de statul maghiar. Cu cine o să mai vorbim? Găsim noi încă 4-5 echipe finanțate de stat, nu e absolut nicio problemă, mitică. Și o să vezi spre disperarea ta cum clubul Steaua o să-și finanțeze întreținerea stadionului fix din bani de la stat. De unde știi tu că nu o să fie așa? Cine te-a mințit pe tine că nu o să fie așa? Că eu presupun că te-am mințit. Eu nu vreau să te acuz pe tine că ești un mincinos infect care nu știe despre ce vorbește. Deci aș putea să te acuz, că eu asta cred despre tine. Ești un mincinos infect care nu știe despre ce vorbește. Da? Și avem aici, uite, în comentarii, Sebastian scrie 1 milion pe 31.000 de scaune egal 32,25 euro pe scaun pe an. Vasi Moldovan vine și el cu întrebare. Întreținerea Giuleș cât este? A, că despre asta nu vorbește tovarășul mitică. FCR-ul nu ar trebui să plătească și el o întreținere pentru stadionul ăla? Ce facem acolo cu stadionul? Cu Arena Națională ce facem? De ce? De ce întotdeauna doar Steaua București nu are bani? Ceilalți toți au bani. Steaua are cel mai mare buget dintre toate cluburile sportive din România, dar vin toți și spun că noi nu avem bani. Păi cum e asta? Și băi, informațiile sunt publice, atenție, deci nu-i vorba de parcă totul e un secret, nu se știe care este bugetul Steaua. Că de exemplu la FCFCSB nimeni nu știe care este bugetul. Nimeni nu știe. Este o firmă privată, are propriul său buget, informația nu este accesibilă publicului. Dar la Steaua este accesibilă publicului, că este informație de interes public, da? Toată lumea o știe. Noi am găsit-o pe internet căutând-o, oricine poate să o caute și să vadă. Cât este bugetul Steaua pe 2020, pe 2019, pe 2018, cât a fost, cât o să fie în 2021, cât o să fie în 2022 și așa mai departe. Toate informațiile astea sunt acolo. Și vine mintică și ne spune, păi de fapt nu sunt bani. Păi cum nu sunt bani? Lăsând la o parte faptul că spuneți că nu sunt bani de vreo 7 ani, cam așa, de când s-a pierdut acel proces, știți voi despre care proces, procesul cu P mare, de când ați pierdut procesul, de atunci tot spuneți că Steaua n-are bani. Și au trecut 7 ani și bugetul Stelei tot a crescut. Și voi tot ne spuneți că n-are bani. Păi, make up your minds. Spuneți și nouă. Sunt sau nu sunt bani la Steaua? Că dacă nu sunt, nu sunt, asta este. Dar eu văd că sunt. Și faptele, că asta e problema, faptele vă contrazic pe voi. Mitică, pe tine faptele te contrazic. Tu spui că auzi că Steaua n-are bani și Steaua are bani. Mă uit din nou la comentarii.
Să vedem ce zice lumea. Lucian zice, când sunteți pe Facebook e mai nasol, prefer YouTube. Mă, acum ți-am spus, o să încercăm, ăsta este scopul nostru în perioada următoare, să transmitem pe ambele platforme. Marius zice, un diversionist securist, așa este. Pietro Agnelli ne scrie și spune, Văleu, iar ne face Steaua Liberă FCR, cred că am să plâng în seara asta. Nu trebuie să plângi, eu spun părerea mea, nu știu de ce te superi. Dacă tu ești rapidist, chiar nu știu de ce te superi. De-a lungul timpului și voi ați înjurat Steaua, acum nu cred că e asta un motiv să te enervezi. Ovidiu răspunde și zice, păi nu vă face Steaua Liberă, legea vă face FCR, ați pierdut numele și sigla în instanță, acel logo aparține AFC Rapid, mai dă și tu un Google search. Și Ovidiu a și pus un link acolo, dar n-are rost să mai mergem cu discuția mai departe, că nu o să stau acum să discut despre FCR. Pot să discut despre FCR 2, care a jucat astăzi cu mult peste așteptări și a scos în evidență o nouă parte urâtă a fotbalului românesc. Lipsa de seriozitate în ceea ce privește competițiile. Este, din punctul meu, o problemă. Și ar trebui să îl deranjeze, de exemplu, și pe Pietro Agnelli, dacă el este rapidist sau fecerist, nu știu ce-o fi el. Adică echipa ta își bate joc de competiție, joacă de capul ei tot sezonul și se implică doar în două meciuri cu Steaua. Asta e normal? Asta e normal? Eu nu cred că e normal. Pietru scrie, fără Caterin Cadi, unul aș vrea să știu un lucru, dacă voi faceți o asociație care să se înscrie în Liga a doua, nu deveniți o clonă? După spusele voastre, asta am înțeles. Păi asta am și spus. De mai multe ori am spus, de asta noi nu suntem pentru înființarea unei asociații. Dar ceea ce nu vreți voi să înțelegeți este că aproape toate societățile echipelor din Europa sunt înființate după 90. Wrong! Importantă este marca, cât despre războiul vostru cu FC FCSB, eu zic că e deja câștigat. Ai dreptate, dar noi am mai și spus asta. Dar vezi că tu greșești când spui că toate echipele din Europa sunt înființate după, sau societățile care dețin echipele din Europa sunt înființate după 1990. Nu e adevărat. Nu e adevărat. Dar eu v-am mai spus și noi la Steaua Liberă am scris de foarte multe ori despre asta. Voi nu reușiți să înțelegeți că una este ca o firmă să dețină altă firmă, da? Și alta este ca firma care cumpără o anumită firmă să devină automat firma aia. Dar nu se poate așa ceva. Nu se poate. Deci, să vă dau un exemplu. Manchester United. Poate că a fost deținut de altcineva înainte de 1990. Și după 1990 a venit o firmă, nu știu cine deține Manchester United, acum îmi storc creierii, dar nu-mi vine acum, cred că frații Glazer, ia să vedem, Glazer, Manchester United. Da, ok. Deci frații Glazer au cumpărat Manchester United, dar când ei au cumpărat Manchester United, prietenii au venit cu entitatea lor juridică și au achiziționat o entitate juridică, clubul sportiv Manchester United, de la altcineva. Acum, eu nu știu ce înseamnă asta. A avut clubul sportiv Manchester United un alt proprietar înainte, da sau nu? E posibil. Dar e posibil ca entitatea juridică Manchester United să fi fost deținută de altă entitate. E posibil să nu fi fost deținută de altă entitate. E posibil ea să fi fost entitatea juridică. Și să fi fost achiziționată de entitatea asta juridică mai mare. Practic, e ca și cum ai cumpăra pachetul majoritar de acțiuni. Da? Că asta se întâmplă. Cineva devine acționarul majoritar. El devine proprietarul, omul care controlează totul. Dar nu înseamnă că tu, proprietarul, devii echipa. Tu ai cumpărat entitatea aia juridică, clubul sportiv Manchester United sau clubul de fotbal Manchester United, ai cumpărat, dar nu tu devii Manchester United. Clubul ăla e tot acolo. Entitatea aia juridică e tot aia. Înțelegeți?
De asta se zice, nu știu, când a fost înființat Manchester United. Știu, cluburile englezești sunt foarte vechi. Au istorie de sute de ani. Da. 1878, mă uit la Manchester United. Și din 1902 este Manchester United FC. A fost înființat ca Newton Heath LYR FC. Așa a fost primul nume a celor de la Manchester United. Și din 1902 se numesc Manchester United FC. Bun. Da, înțelegeți. Deci, nu știu dacă a existat un alt proprietar înainte sau dacă pur și simplu această companie a funcționat așa din 1902 sau din 1878 și până când a fost cumpărată. Nu mă interesează, dar înțelegeți că dacă vine, uitați că și zice că proprietarul clubului Manchester United este Manchester United PLC. Nu mai știu de la ce vine PLC, dar mă gândesc că este ceva de genul societate pe acțiune SA sau SRL. Da? Societatea asta are numele Manchester United, dar nu ea este clubul. Pentru că societatea asta, Manchester United PLC, dacă vrea să se scape de club, la un moment dat poate să-l vândă către altă societate. Societatea Arsenal PLC, dacă se poate și asta. Arsenal PLC cumpără entitatea asta juridică, clubul sportiv, clubul de fotbal Manchester United, de la Manchester United PLC și devine proprietar. Nu devine automat Manchester United. Manchester United e clubul, e acolo, continuu. Doar că a avut loc un schimb de proprietar. Noi de asta am spus de mai multe ori aici. Dacă Gigi Becali cumpăra Steaua, el avea acte care să demonstreze în primul rând că a cumpărat Steaua. El nu are așa ceva. Actele lui arată foarte clar că el în 2003 a înființat o altă societate. Nu arată că a cumpărat ceva, ci a înființat o altă societate. Asta înseamnă că oricine poate să se ducă acum și să înființeze o societate comercială cu numele Athletic Sport Club de fotbal Steaua București. Se poate. Da. ASCF Steaua București. Puteți să mergeți și să încercați să înregistrați acest nume. S-ar putea să aveți noroc să-l puteți înregistra. Aia nu înseamnă că voi deveniți Steaua. Nu înseamnă că voi deveniți Steaua. Da? Bun, hai să mergem mai departe cu ăsta. Nu vreau să mă bag iar în subiectul ăsta pentru că l-am discutat de mult prea multe ori și l-am răzdiscutat. Și la fel, bineînțeles, este și cu FCR-ul ăla. Cam același lucru. Sebastian zice, după o matematică simplă, chiar dacă o să fie un milion întreținerea stadionului, o să aducă un aport foarte mare la buget. Și a dat exemplu acela cu 32,25 euro scaun, bineînțeles. Problemele pentru Steaua cu stadionul ar putea să vină doar dacă se prelungește această stare de pandemie, problemele acestea cu pandemia, dacă se prelungesc atât. Într-adevăr, vor fi niște costuri extra în cazul ăsta. Pentru că nu vei putea aduce oameni la stadion, nu vei putea să utilizezi acest bun. Dar atenție, nu doar Steaua va avea probleme în cazul ăsta. Toate stadioanele vor avea probleme. Că mi-e greu să cred că pe Arena Națională se va putea merge, pe Giulești se va putea merge, la Dinamo se va putea merge, dar numai la Steaua nu se va putea merge. Deci nu trebuie să vă faceți voi griji de asta. Ovidiu scrie, pe Giulești nu vrea să joace FC FCSB, de aia nu este important cât costă întreținerea. Că dacă juca FC FCSB pe Giulești, o să înceapă lumea să zică că FC FCSB e rapid. Măi, nu e exclus. Nu e exclus. Și sper că Pietro mai e aici și să ne spună cum s-ar simți dacă mai e, dacă ar auzi că FC FCSB e și rapid. Mircea ne spune că sunt ultimele înțepături pe care Dragomir le mai aruncă. Da, dar este o problemă cu Dragomir, știi? Ai văzut astăzi că trebuia să discutăm și despre asta. Astăzi, mitică Dragomir a fost prezent la meciul Stelei. Și foarte mulți suporteri s-au supărat din acest motiv. Eu zic că s-au supărat justificat, da? Nu se poate spune că nu sunt îndreptățiți suporterii să se supere.
Acum două zile acest individ bua jocorea Steaua, mințea despre Steaua și apoi s-a dus la meci la Steaua. Mă, nu, chiar ieri. Chiar ieri a dat interviul ăsta pentru ProSport. Văd aici, 17 aprilie. Da, deci ieri și-a bătut joc de Steaua, a mințit în ceea ce privește Steaua și astăzi s-a dus la meci. Cam asta este Mitică Dragomir și ăsta este, în primul rând, omul Mitică Dragomir. Da? Un mincinos și un ipocrit. Păi dacă Steaua are probleme, tu de ce te duci la meciurile ei? Dacă Steaua nu-i Steaua, tu de ce te duci la meciurile ei? Du-te, domnule, la FC FCSB și stai acolo. A, da, am uitat. La FC FCSB n-ai ce să vezi. Că nu-i interesant. Nu erau interesante meciurile FC FCSB-ului nici înainte de pandemie, că de aia nu se prea duceau oamenii. Nu erau interesante. Și nu sunt interesante, pentru că oamenii deja știu cam ce se întâmplă la un meci de al FC FCSB-ului. Că arbitru trage cu echipa lui Becali, că cele mai multe echipe se dau la o parte. Nu e interesant un meci din ăla. Un meci în care știi de dinainte ce se întâmplă nu este interesant. Și interesul pentru FC FCSB este în scădere, prieteni. Da, încă este un interes destul de mare, pentru că v-am spus, acest club parazitează imaginea Stelei. Dar nu este chiar așa de mare. Și nu este în creștere, foarte rău. Un lucru despre care cei mai mulți nu vorbesc. Interesul pentru meciurile FC FCSB-ului și interesul pentru fotbalul românesc în general este în scădere. Nu crește absolut deloc. Fotbalul românesc nu atrage urmăritorii noi. Este dezastru pentru Burleanu acest lucru. Dar nimeni nu vorbește despre asta. Pentru că nu-i voie să vorbești despre asta. Ați văzut ce link-uri a pus Steaua Liberă azi dimineață. E foarte nasol pentru Federația Română de Fotbal. Procesul pe care îl are cu Tudor Iacov. Foarte nasol. Pentru că Tudor Iacov o să-i distrugă. El dacă are dreptate, dacă o să câștige procesele astea, o să fie sfârșitul Federației Române a lui Burleanu. Nu știu ce o să se întâmple după. E posibil ca pur și simplu băieții ăștia șmecheri să refacă totul de la zero așa, să înceapă cu o nouă federație și să nu se schimbe nimic. Nu o să vă mint acum să spun că, vai Doamne, dacă câștigă Tudor Iacov, o să avem un fotbal curat. Dar cine știe? Se poate. O șanse există, cum spune filozoful. Pietro zice, și voi o să fiți societate, asociație nouă înființată. Nu o să fim. Nu o să fim. Nu o să fim. Noi, uite, nu o să facem chestia asta. Nu o să facem. Noi nu vrem să facem. Noi o să milităm mereu împotriva acestei asocieri, a asocierii cu oricine. Dar nu o să se întâmple. O să vezi. Oricât ai crede tu că o să se întâmple, îți spun eu că nu o să se întâmple. Și am greșit. Astăzi a dat Dumitru Dragomir declarația. Astăzi este 17 aprilie. Da, am uitat în ce zi suntem. Cer scuze. Dar astăzi a dat, dai declarația și după aia s-a dus la Steaua la meci. Ce să mai zice? Asta este. Legat de faptul că el s-a dus la meci. Păi, voi sunteți supărați, noi suntem supărați, toată suflarea stelistă e supărată că s-a dus Mitică la stadion. Păi da, știți cine e vinovat de treaba asta, nu? Adică, nu cred că trebuie să vă spun eu. Vă spun dacă vreți. Zice Marius, cei care i-au permis accesul lui Dragomir sunt cam problematici. În primul rând, să clarific o chestie, înainte de emisiune, un prieten ne-a scris pe mesageria de Facebook și ne-a spus că Mitica a fost prezent la meci pentru că a fost băgat pe foaia Rapidului, ca reprezentant al FCE-ului, ca reprezentant al acestei echipe. Vă dați seama că e penibil. Dar toată lumea știe că Mitică Dragomir nu lucrează la FCR și în niciun caz nu lucrează la FCR 2. Ce a căutat el acolo? Alt securist tocmai mi-a scris,
Așa este, a fost invitat de FCR. Da. Ce a căutat el acolo? Păi a căutat acolo pentru că cei de la Clubul Steaua nu dau ei prea mult timp de importanță părerii fanilor. No, louăle paselor. Cine sunt cei vinovați că s-a dus Mitică Dragomir acolo? Păi cei vinovați sunt cei din conducerea Clubului Steaua și cei care îi susțin pe cei din conducerea Clubului Steaua. Că degeaba urlăm noi aici și ne dăm peste cap și strigăm că nu vrem ca Mitică Dragomir să meargă la meciurile Stelei, dacă în același timp noi îi susținem pe cei care îi permit lui Mitică Dragomir să meargă la meciurile Stelei. E degeaba, înțelegeți? Ori îi certăm pe ăștia care fac posibil ca toți nenorociții aceștia care urăsc Steaua să fie prezenți la meciuri, în timp ce suporterii nu sunt prezenți la meciuri, ori tăcem din gură. E părerea mea. Da, deci cine este vinovat că Mitică Dragomir a fost la meciuri? Conducerea și cei care susțin conducerea. Simplu, ăștia sunt. Vreți să găsiți vinovați? Acolo sunt, ăștia sunt. Despre alte discuții nu și au rostul, sincer. Asta este situația în care se regăsește clubul nostru, prieteni. Și ați văzut și voi comunicatul pe care l-au dat ieri, da? Comunicatul legat de firma de pariuri Superbet. Îl citesc acum, ca urmare a folosirii de către compania de pariuri Superbet a Mărcii Steaua București în asociere cu echipa de fotbal FC FCSB, vă informăm că, în conformitate cu responsabilitățile legale, Clubul Sportiv al Armatei Steaua București a notificat firma printr-o scrisoare pe care o prezentăm în continuare. În contextul deselor apariții în spațiu virtual al companiei de pariuri sportive Superbet, vă aducem la cunoștință următoarele. Steaua București nu a înstrăinat niciodată marca, palmaresul, tradiția, istoria sau culorile către SCFC FCSB SA. SCFC FCSB SA, nu SCFCSB SA. Nu există FCSB, nu există FCSB, nu știu de ce sunt scrise acele litere cu all caps. Da, na. Nu eu sunt la conducerea Stelei. Către orice altă entitate comercială sau sportivă. Este pentru a treia oară când alegeți să asociați imaginea Stelei București cu FCFCSB în materialele dumneavoastră de comunicare și promovare ale evenimentelor sportive, inducând astfel în eroare opinia publică. Considerăm că aceste asocieri sunt făcute intenționat. Prin prezenta vă atenționăm să nu mai asociați numele clubului sportiv Steaua București cu cel al echipei din Liga 1 FCFCSB. În caz contrar, ne simțim nevoiți să vă acționăm în instanță. În final, vrem să vă asigurăm și de această dată de deschiderea noastră pentru o bună colaborare și prezentare reală și obiectivă a faptelor și evenimentelor ce țin de clubul nostru. Ce înseamnă asta? Ce înseamnă acest comunicat de presă și această scrisoare pe care conducerea clubului Steaua a trimis-o către Superbet? Păi înseamnă doar că la conducerea clubului nostru sunt niște fetițe foarte speriate, niște ființe fără niciun fel de putere, niște ființe fără niciun fel de hotărâre, pline de frică, fără nici cel mai mic interes să-i facă bine Stelei. Asta înseamnă. Asta este un comunicat dat de un impotent, prieteni. Dacă nu poți să faci ceva, mă așteptam, era sincer mai relevant dacă scriau un comunicat ăsta: mami, te rog, ajută-mă, mi-au furat banana. Superbet și FCSB mi-au furat banana. Așa trebuia să spun aici. Era mai relevant, adică spuneau mai multe decât prin acest comunicat. Dar vă dați seama, deci acest comunicat este de o penibilitate și de o prostie incredibilă. Este pentru a treia oară când alegeți să asociați imaginea Steaua București cu FCFCSB. Păi bată-vă Dumnezeu, dacă e a treia oară, de ce nu-i dați în judecată? Și la miuță, la volei, la toate jocurile astea din curtea școlii, la a treia se dădea penalti. Da? La al treilea corner era 11 metri, nu așa era, că nu mai țin minte. N-am mai jucat de foarte mult, într-adevăr, în curtea școlii. Dar așa țin minte, că atunci când jucam 100 de faze sau voleu, dacă dădeai de 3 ori afară, aveai un penalti. Așa țin minte.
Și ăștia vin și spun, e a treia oară, a patra oară nu vă mai lăsăm. A patra oară. Cum bă, la voi e a patra oară. Cum vine asta? Ați rescris voi regulile jocului. De ce nu i-ați dat la a doua oară în judecată? Eu asta nu înțeleg. Nu înțeleg de ce nu i-ați dat în prima dată în judecată. Că eu asta aș fi făcut. Dacă cineva mi-ar fi furat, de exemplu, marca, aș fi zis, păi hai să stăm un pic la discuție. Ce ai făcut cu marca asta? A, tu ești firmă de pariuri și ai făcut o grămadă de bani folosind marca mea? Câți bani ai făcut? Câți bani ai făcut de când a apărut marca asta a mea pe materiale tale publicitate? Atât? Ăștia mi dai toți mie. Asta aș fi zis. Și așa ar fi trebuit, așa trebuie să fie. Da? Că nu-i voie, n-are voie Superbet să folosească marca Steaua. Și nu te rogi de ei, nu dai comunicate în care spui, a patra oară nu vă mai lăsăm, vă lăsăm și acum, dar a patra oară nu. Pentru că nu știu dacă ați văzut la Superbet cine decide pe acolo. Dați-mi voie să mă uit că am fost targetat de o reclamă de-a lor de pe Facebook. Cum m-am uitat așa la subiectul acesta ieri și alaltăieri, am fost targetat evident de o reclamă de-a lor de Facebook și vedeam acolo. Cine reprezintă, dați-mi voie să găsesc poza, cine reprezintă Superbet-ul. Așa. Dan Filotti, Mihai Mironică, Vali Moraru, Andrei Niculescu și Lucian Lipovan. Ăștia sunt oamenii care fac reclame pentru Superbet. Îi recunoașteți. Lipovan e prostul ăla care vine la noi să ne scrie pe pagina de Facebook. Că atâta poate. El e mare ziarist. Încearcă să fie amuzant pe pagina noastră de Facebook. Nu-i merge niciodată pentru că el nu prea duce cap să fie amuzant. El crede în prostia lui, bineînțeles, el crede că este amuzant. Angajații lui de la firma aia a lui, bineînțeles că ea vin și îl pupă în cur. Da, Luciene, ești foarte amuzant. Foarte amuzant, foarte bine le-ai zis. Da, dar tu ești marele jurnalist care vii și nu reușești să contrazici cu argumente o pagină de Facebook. Atât ești de șmecher. Despre Mironică ce să spunem? Mironică este ăla care și-a ales adresa de mail maro@sport.ro. maro@sport.ro. Păi ce să mai spui despre asta? Mironică plângea în emisiune când i-a spus lui Becali că domnul Becali, dumneavoastră m-ați dus peste tot prin Europa, domnul Becali. Ăsta era Mironică, plângea acolo. Era el emoționat de faptul că Becali s-a ținut de cuvânt. I-a spus că o să-l ducă și l-a dus. Ăsta e Mironică. Ăștia reprezintă Superbet. Firma care te fură pe tine. Ăștia în același timp, dacă te uiți un picuț prin articolele lor, vezi că de fiecare dată dau în Steaua. De fiecare dată iau apărarea FCFCSB-ului. Păi, ia gândiți-vă un picuț. E oare posibil ca activitatea Superbet-ului să fie influențată de acești indivizi și poate și acești indivizi să fie influențați de Superbet în sensul că atacă și ei Steaua tocmai pentru a pentru că Superbet le dă bani în speranța că evident Steaua o să lase Superbet în continuare să fure, să-i fure imaginea. Și voi stați și le dați avertismente, mă? Asta facem, asta a ajuns Steaua. Să le dea avertismente la niște idioți. Să le spună, păi dacă mai faceți chestia asta, ne supărăm pe voi. Nu se poate. N-avem cum să vă dăm în judecată. Dacă faceți asta încă o dată, da, maxim de 5 ori vă lăsăm. Așa o să vină și o să spună. V-ați convins, prieteni, și de băiatul ăsta Bichir, că tot ați întrebat, tot ați cerut informații în plus despre acest individ, v-ați convins acum ce-i poate cap. În loc să spună, domne, hai, de câte ori au făcut ăștia asta? E a treia oară? Dați în judecată. În loc să zică asta, trimiteți-le încă una. Haideți să nu-i supărăm. Haideți să le demonstrăm că noi suntem deschiși. Noi suntem totuși mai inteligenți ca ei. Noi nu ne băgăm în,
dispute din astea, noi nu dăm în judecată, noi nu ne certăm, nu. Noi suntem militari, vedeți, uniforma militară nu ne permite nouă să ne băgăm la certuri din astea așa publice, nu, noi suntem cu mai mult respect, mai mult bun simț. Nu, voi sunteți niște proști și niște lași, asta sunteți voi. Nu sunteți nici militari, nu sunteți nici superiori, că practic asta faceți, vă aplecați. Vă aplecați cu curul către ăștia ca să vină ăștia și să vă violeze, asta faceți. Le-ați arătat curul și i-ați invitat la un viol. Dacă mai faceți încă o dată, vă promitem că vă dăm în judecată. Voi vă auziți, mă? Bă, nu v-a fost rușine când ați scris scrisoarea aia? Eu, dacă trimiteam scrisoarea asta către Superbet, eu nu o publicam în comunicatul de presă. Este pentru a treia oară când alegeți să asociați imaginea stelei cu FCFCSB. Bă, e a treia oară când fac asta, mă. E a treia oară. E al treilea avertisment pe care voi îl dați. I-ați lăsat de trei ori să-și bată joc de voi și de Clubul Steaua. Și credeți că a patra oară nu o să mai fac așa? Nu o să mai fac. Adică peste o lună nu o să... Nu? Nu, cei de la Superbet o să spun, vă dați seama, îmi și imaginez, șeful de la Superbet a primit scrisoarea, a pus repede mâna pe telefon, a sunat, alo, Maro, tu ești, cheamă-l pe Luci, cheamă-l pe Vali Mortalu, ședință astăzi. Cum n-ai timp? Ai timp, că eu te plătesc, hai, pa, ne vedem într-o oră. Și peste o oră vin toți acolo, Filoti, Lucian Lipovan, Mironică, Vali Mortalu și cine dracu mai era pe acolo printre aia. Da, șeful, da, ce, bă, vă omor. Păi voi furați imaginea stelei, vreți să ne dea ăștia în judecată, vreți să ne ia ăștia bani. Gata, de astăzi nu-i mai ziceți Steaua FCSB-ului. Da, șeful, nu-i mai zicem, ne cerem scuze, noi chiar am crezut că nu-i definitiv, că nu știu ce, că pe dincolo, da, nu mai facem, de acum încolo nu mai facem. Chiar credeți că o să se întâmple așa? Vă sunteți atât de duși cu pluta încât să credeți că ăștia o să ia în serios scrisoarea asta pe care ați trimis-o? Eu vă garantez că nimeni nu a luat-o în serios și eu vă garantez că toată compania aia a râs de voi. Eu vă garantez, eu dacă eram la Superbet șef și primeam de la voi scrisoarea asta, eu o trimiteam în toată compania ca să râdă angajații. Asta făceam. Eu le trimiteam mail și ziceam, hai să râdem un pic de proștii ăștia. Ia, râdeți. Sunteți niște slabi, bă. Sunteți niște slabi. Și din nou, nu-i numai vina voastră, e și vina celor care vă susțin. Pentru că e obositoare problema asta. Tot timpul se găsește cineva să-l contrazică pe Florin Talpan. De 7 ani, Florin Talpan are în continuu dreptate și în continuu grijă de Steaua. Și tot nu-i destul. Tot vine cineva să-l contrazică. Tot vine cineva să-l contrazică. Păi nu știu cum să vă spun, dar în momentul de față Florin Talpan este pentru Steaua ce era Tudorel Stoica pentru Steaua în 1986. Voi înțelegeți? Nu vorbesc fotbalistic sau așa, nu. Eu mă refer la influența pe care acest om o are, la rezultatele pe care le-a adunat, la istoria pe care a adunat-o deja cu Steaua. Da, nu faceți comparația, nu zic că Florin Talpan e o legendă cum era Tudorel Stoica, nici nu vreau să fac comparația asta, nici să nu mergeți în direcția aia. Eu mă refer din alte puncte de vedere, da, asta, a influenței pe care o are, ceea ce a făcut ca profesionist și așa mai departe. Că și în 84 sau când a venit Marcel Pușcaș la Steaua, să caut, cred că în 84 a venit. Dați-mi, vă rog frumos, voi, 2 secunde. În 83 a venit la Steaua. În 83, când a venit la Steaua Marcel Pușcaș, el era un mijlocaș central tânăr, de perspectivă, avea un șut bun, dar era un jucător de calitate. Tudorel era deja veteran acolo. A venit Marcel Pușcaș, a venit, s-a băgat, l-au lăsat în teren, l-au pus să joace în teren lângă Tudorel Stoica, au jucat acolo împreună
au colaborat, poate că a și dat mai multe goluri ca Tudorel Stoica la un moment dat, Marcel Pușcaș, că era un pic mai ofensiv. Pentru Steaua, de exemplu, el a marcat 7 goluri în cele 42 de meciuri jucate. Da? Mult mai puțin decât Tudorel Stoica. Dar hai să vedem, că nu mai țin minte câte goluri a dat Tudorel pentru Steaua. Tudorel are 369 de meciuri și 43 de goluri. Ăsta la altă are 42 și 7. Eu dacă facem acum, nu știu, cred că a dat un pic mai multe. La procente s-ar putea să stea mai bine ăsta, Marcel Pușcă. Dar nu contează asta acum. Chiar nu contează. Ideea este că și dacă a venit Marcel Pușcaș și era o vedetă în devenire și așa mai departe și existau mari așteptări de la el, în comparație cu Tudorel Stoica, el tot era un pitic. Și de asta nu încerca Marcel Pușcaș să facă el pe veteranul, să facă el pe vedeta, să se dea el răspunsuri lui Tudorel Stoica. Așa cred că ar trebui și oamenii ăștia din club care vin noi acum să-și dea seama că nu e locul lor să-i răspundă lui Florin Talpan. Mă refer aici, bineînțeles, la și la ceea ce au făcut foștii comandanți care au simțit nevoia de fiecare dată când au venit la conducerea clubului să ia ei măsuri împotriva lui Florin Talpan. Oh, neapărat trebuia să ia măsuri. Niciunul din acești indivizi, prieten, că asta e treaba, niciunul nu a venit și niciunul nu s-a dus la Florin Talpan și a spus: bă, Florine, eu nu vreau să ne certăm. Zi, bă, ce pot să fac să te ajut. Zi ce pot să fac concret, hai. De ce ai nevoie? Eu sunt comandant acum, asta este, îmi pare rău, știu că voi ai postul, dar n-avem ce face, nu-i vina mea. Ce crezi că e vina mea? Nu, eu am fost numit. N-am venit eu aici că am vrut. Zi ce pot să fac ca să te ajut. Că dacă cineva făcea așa ceva, mi-e greu să cred că Florin Talpan ar fi venit după și l-ar fi făcut praf prin presă sau nu știu ce. Nu cred. Nu cred asta. Dar nimeni nu s-a, nici Petrea, nici Bixi, nici ăla cum îl cheamă, Cârlan, nici ăsta de-a plecat acum, nici ăsta Bichir. Niciunul nu s-a dus la Florin Talpan să spună: bă, ce putem face? N-a venit Bichir să-i spună: Florine, ia uite, bă, că avem problema asta cu Superbeto, hai să-i dăm în judecată, de ce ai nevoie de la mine? Nu, Bichir a trimis comunicat că dacă se mai întâmplă încă o dată, și o să se întâmple, și o să vedeți că și atunci o să trimită un comunicat. Că suporterii, din păcate, au memorie scurtă. V-am mai spus asta. Suporterii o să uită la următorul comunicat, suporterii o să uită de comunicatul ăsta. Și o să apară unii, o să distribuie comunicatul și o să spună: wow, Steaua, ia măsuri, da, ce bine, se vede mâna lui Bichir. Uitați cum ia măsuri, face, drege. Dacă încă o dată Superbet o să mai, dacă a cincea oară Superbet mai fură marca Steaua, gata, îi dăm în judecată, gata, s-a rezolvat. Mulțumesc, Bichir. Așa fac ăștia. Că o să uite. Intenționat, neintenționat, dar o să uite. Și ce o să facem? Nu o să rezolvăm nimic, niciodată. Că nimeni n-a vrut să lucreze. Nimeni nu s-a dus să lucreze cu Talpan. Nici Ograru nu s-a dus să lucreze cu Talpan. Că trebuia, de asta, în direcția asta voiam să merg. Am văzut comunicatul dat de George Ograru și iarăși o să-mi iau în jurături. O să spun de la început, n-am nimic cu Ograru. Chiar nu am nimic cu Ograru, dar a greșit cu comunicatul ăsta. A greșit și Florin Talpan când a dat comunicatul ăla și s-a luat de el. Din punctul meu de vedere, da, a greșit Talpan că nu i-a spus numele. Nu așa faci. Dacă vrei să te iei de ceva, de cineva, dă-i numele. Așa este corect. Nu pe ascuns. Mie nu-mi plac chestiile astea pe ascuns. Cine a făcut cu 100 de euro. Aici a greșit Talpan. Trebuie să-i spună numele. Bă, George, nu-mi convine că tu faci asta. Dar George Ograru n-avea ce să comenteze și n-avea ce să vină să dea răspuns. Pentru că George Ograru nu a făcut nimic pentru Steaua până acum. El nu a făcut nimic pentru Steaua. El este Marcel Pușcaș 1983. Asta este George Ograru.
Marcel Pușcaș 1983 și vine și încearcă să-i dea răspuns unui om care în ultimii 7 ani s-a bătut singur pentru Steaua. Că mulți nu îl plac pe Florin Talpan, mulți îl urăsc, mulți vor să scape de el, că vezi, Doamne, e o problemă, dar ăsta e adevărul, doar Florin Talpan a făcut ceva pentru Steaua în ultimii 7 ani, cel puțin în ultimii 7 ani. Pentru că procesele astea au început în 2011. Deci de 10 ani Florin Talpan în mod constant trage la 110% pentru Steaua. Dar partea asta nu a băgat-o nimeni în seamă până acum. A ignorat-o mulți. A ignorat faptul că Florin Talpan a fost omul care a protestat împotriva FCF Câțivului încă din 2003. Când a făcut acel raport pe care l-a utilizat în cele din urmă roșu și care nu mai știu ce a făcut cu el ulterior. Deci el a fost primul. El de 10 ani, hai să începem din 2003, dar de 10 ani Florin Talpan este singur om care trage tare pentru Steaua. 10 ani. Și vine acum Ogăraru și, nu știu, cumva el își închipuie că ce? Că e de la egal la egal cu Florin Talpan. Păi ce a făcut Ogăraru pentru Steaua? N-a făcut nimic pentru Steaua, Ogăraru. Da, a fost, a jucat la juniorii stele și ce? Mulți au jucat la juniorii stele. Foarte mulți jucători. Ce aia înseamnă că gata, trebuie să... A jucat ca tânăr la Steaua când la sfârșitul anilor 90, începutul lui 2000, după care s-a dus la FC FGSB, s-a dus la Ajax. Asta nu înseamnă că a făcut ceva pentru Steaua. Și de răspuns. O mare greșeală. În locul lui Ogăraru, eu nu-i dădeam răspuns lui Florin Talpan. În locul lui Ogăraru mă duceam la Florin Talpan la birou, îi băteam la ușă și ziceam: domnul Talpan, am început greșit relația. Haideți să o luăm de la zero. Ce pot să fac eu pentru dumneavoastră să vă ajut? Dumneavoastră ați făcut foarte multe pentru Steaua, vreau să fac și eu. Cum putem să facem împreună să fie bine? Ziceți-mi ce pot să fac eu să vă ajut pe dumneavoastră. Aveți nevoie de ceva cu marketingul ca să vă fie mai ușor cu marca și cu din astea. La procese. Ziceți-mi ce pot să fac. Ziceți-mi mie că mă duc eu și bat la cap pe ea de la marketing. Aveți nevoie de tricouri, aveți nevoie de din astea. Aveți nevoie să mă duc la federație cu hârtii, că sunt managerul secției de fotbal. Aveți nevoie să mă duc la aia și să le dau notificări. Spuneți-mi că mă duc eu. Nu mai faceți dumneavoastră notificările ca să vină bichir ăsta și să vă dea dumneavoastră amendă sau să vă taie din salariu. Haideți că mă duc eu. Că nu-mi dă mie, poate, din prima, nu-mi taie mie din prima salariu. Chiar așa. Dar nu s-a dus. Ogăraru așteaptă să vină Talpan la el. Păi bă, stai puțin. Tu crezi că Tudorel Stoica s-a dus la Marcel Pușcaș să-i explice cum stau lucrurile? În 83, când a venit Marcel Pușcaș la Steaua? În ce lume trăim? Așteaptă Ogăraru să se ducă Talpan și să vorbească cu el. Păi nu, prietene, du-te tu. În primul rând că ești mai tânăr. În primul rând că, așa cum am spus, n-ai făcut nimic pentru Steaua. Nu veni să te dai tu mare că ai făcut... Până la urmă, să mă scuze, Ogăraru, dar nici n-a făcut atât de multe lucruri. Negociere, reziliere, contracte cu seniori. Păi da, asta se compară cu procesele la care a fost Talpan? Negociere, contracte pentru jucătorii Huiban, Însiah, Mihalache, pe bune. Astea nu-s realizări, mă. Dacă tu vrei să pui o listă cu realizări, păi nu le pune astea, că ai negociat tu niște contracte. Ce e asta? Astea-s realizări? Asigurarea celor mai bune condiții de cantonament și antrenament pentru prima echipă. Asta nu e o realizare, este un lucru normal. Sau cumva sugerează Ogăraru că până acum echipa de fotbal nu avea parte de cele mai bune condiții de antrenament? Disponibilitatea și deschiderea spre colaborare cu stafful primei echipe în orice privință la nevoie. Bă, ce asta este? Mă scuzați, dar eu nu înțeleg. Ce încearcă omul ăsta să spună prin asta? Asta a vrut el să facă. Trebuie să mă apreciați pe mine pentru că sunt deschis spre colaborare cu stafful primei echipe. Bă, ești nebun? Bă, normal, asta este obligatoriu așa. Nu te lăuda tu că ești deschis. Evident că trebuie să fii deschis. Cum? Ce e asta?
Deși rezultatele unui plan de dezvoltare se văd în termen mediu și lung, astăzi pot spune că, zice Ogarar așa, am convins conducerea clubului să găsească resurse necesare pentru a dezvolta infrastructura și baza materială necesare grupelor de mini-fotbal. Păi nu aveam noi anul trecut Academie de primele 10, care anul ăsta a devenit Academie de ultimele 10 și pentru care Ogararu s-a dus cu ăsta? Păi de ce mai fost nevoie să-i convingi pe ăștia? Că au dat bani și înainte. Nu știu dacă într-adevăr i-ai convins tu, dar e ok, hai să zicem că într-adevăr aici ai avut o mână importantă, o mână decisivă. Avem o creștere a numărului de copii și juniori cu peste 30% față de luna noiembrie 2020. Așa este. Foarte bine că avem creșterea asta, dar în același timp trebuie spus că în vara trecută noi am dat afară o grămadă de copii și juniori. Deci creșterea asta nu este un lucru special. Este mai degrabă o revenire la normal. CSA Steaua a depus un dosar complet care va propulsa mult centrul de juniori în clasamentul academiilor din România. Din nou, asta este un lucru normal. N-a făcut Ogăraru nimic aici. Că s-a dus și a dus hârtirea aia, nu înseamnă că e meritul lui. Că Steaua are un centru de copii și juniori modern. Nu, el a dus doar hârtiile. Asta nu este o realizare, îmi cer scuze. Începând de sâmbătă 17.05.2021, grupa de juniori Under 16 a Stelei va participa la campionatul elitelor organizat de FRF. Din nou, asta nu este meritul Ogăraru. Asta nu este meritul, știți foarte bine. E vorba de acea grupă 2006, nu știu, cred că condusă de fiul domnului Dănilescu. Păi nu Ogăraru a contribuit aici, nu el s-a ocupat de copiii ăștia. Nu știu de ce își asumă el acest merit. Că noi am urmărit, adică noi știm, am urmărit, este pagina de Facebook, grupa 2006. Nu te-a apucat tu să spui acum că tu ești, tu i-ai dus la Liga Elitelor, că nu e așa. De aia s-au ocupat alți antrenori. O mare surpriză va fi în curând adusă în atenția publicului străin. Doamne ajută! Doamne ajută, dar astea nu trebuia, nu, eu nu știu, nu înțeleg ce a încercat Ogăraru să spună prin asta, cumva să justifice prezența sa în club. Eu n-am nevoie de justificare, George Ogăraru. Mie nu trebuie să-mi demonstrezi tu că meriți, tu trebuie să faci. Eu n-am nevoie să-mi scrii tu pe Facebook ce faci tu, nu, tu fă. Tu fă și lasă să se vadă. Lasă că vedem noi, că noi știm ce se întâmplă la club, George. Știm cine își face treaba și cine nu își face treaba. Nu trebuie să ne spui tu. Nu trebuie să vii tu pe Facebook și să ne dai comunicate din astea kilometrice. Chiar nu trebuie. Noi, din nou, noi știm cine își face treaba în club și cine nu își o face. Știm că tu muncești. Am apreciat foarte mult meeting-ul ăla pe care l-ai făcut cu antrenorii echipelor de fotbal, în care i-ai pus la punct pe cei mai în vârstă. Le-ai spus foarte frumos acolo. Trebuie să strângem rândurile. Foarte, foarte bine i-ai spus. Deci noi știm lucrurile astea, George. Nu trebuie tu să vii cu comunicate din astea. Tu trebuia să te duci frumos și să stai la o discuție cu Florin Talpan, să-i spui frumos, domnul Talpan, ce putem face împreună? Atât. Nu te aștepta să vină Talpan la tine. Eu, sincer, în locul lui Talpan și eu aș fi făcut la fel. Pe mine nu mă interesează dacă cineva face, nu știu, monede speciale de 35 de ani de la Sevilla și mai, nu mă doare în cot. Mă interesează Steaua să meargă bine. Mă interesează să câștig procesele, să câștige Steaua procesele ca să nu aibă probleme mai departe cu FC FCSB. Nu mă interesează dacă Steaua București e implicată în acțiuni caritabile. Sună urât. Îmi asum, o să mă înjurați acum. Dar uitați ce vă spun. Acțiunile alea caritabile nu prea te ajută cu imaginea. Nu prea te ajută cu imaginea. Peste o săptămână o să și uitați că Steaua a fost implicată în acțiunea aia cu ursuleții. Vă garantez eu. Foarte bine că a fost implicată. Nu spun că n-ar fi trebuit să fie implicată. Foarte bine că a fost implicată. În cât mai multe să se implice. Bravo lui Ogăraru că face chestii din astea. Dar nu o să stea motive de laudă, mă. Și dacă pe Talpan l-a deranjat asta,
Păi du-te și vorbește cu el. Spune, domnul colonel, e chiar acum o problemă că am implicat clubul într-o acțiune caritabilă? Că eu nu cred că ar fi zis Talpan dacă te-ai fi dus să vorbești cu el. Clar e problemă, ce treabă? Mie nu-mi plac ursuleții. Trebuia să faci cu tigrișori. Hai să fim serioși. Dar asta este problema, că nimeni nu vrea să vorbească, v-am mai spus. Nimeni nu vrea să meargă și să vorbească cu Talpan. Nimeni nu vrea să meargă și să spună, domnul Talpan, cum vă putem ajuta pe dumneavoastră? Că vedem că sunteți atacat din partea aia, din partea aia, din partea aia, vine de la minister necazul peste dumneavoastră, vă taie din salariu și dumneavoastră sunteți tot singurul acolo, pe metereze, singurul care luptă împotriva dușmanilor. Singurul care nu dă mesaje din astea impotente, cu este pentru a treia oară când asociați imaginea stelei, dacă o mai faceți încă a patra oară, vă dau un judecat. Nu este. El nu face asta. Deci ce vreți de la... Eu nu înțeleg. Vreți să vină Talpan la voi? Nu o să se întâmple. Și este normal să nu se întâmple, pentru că omul ăsta a realizat ceva până acum și merită un pic de respect. Dragoș scrie, ce a făcut Ograru e un lucru normal? Dar un jurist să câștige procese nu e tot un lucru normal, tot respectul pentru Talpan, dar problemele mari de gestionare emoțională a relațiilor și voi credeți mereu că aveți dreptate. Uite, e normal ca procesele pe care le câștigă Talpan să le câștige. E normal, nimeni nu zice că a făcut Talpan un lucru supranatural. Ceea ce e supranatural la Talpan e că el a câștigat aceste procese, deși șefii lui nu au vrut ca el să câștige aceste procese. Asta este partea interesantă aici, Dragoș. Că dacă era după șefii clubului, știi foarte bine că Talpan ar fi pierdut procesele alea. Și avem dovada chiar aici, în comunicatul ăsta. Este pentru a treia oară când. Înțelegeți? Dacă era după nenorociții ăștia, Talpan ar fi pierdut procesele. Și dacă Talpan era cu ei... Talpan putea să fie acum comandant, dacă era cu ei. Tot ce trebuia să facă Talpan era să pierdă aceste procese. Că nu știu dacă știți, dar de la stat nu te dă nimeni afară dacă nu-ți faci treaba. Chiar nu te dă nimeni afară. Nu scrie în contractul lui Florin Talpan cu Steaua că el trebuie să câștige procese. Nu, el trebuie să reprezinte clubul la procese. În sensul că se poate numai prezenta la proces și să stea acolo. Și să zică, da, am venit. Aveți vreun lucru de comentat, domnul Tam? Nu. Doar sunteți mulțumit de ce a spus adversarul dumneavoastră? Da, ar fi putut să zică Talpan. Fece făcă să băie Steaua și Talpan ar fi putut să zică, nu știu, părerea mea este că nu e. Da, aveți vreun dovadă, ar fi zis judecătorul, n-am la mine nimic. Atunci ar fi zis judecătorul, da, păi atunci înseamnă că FCSB e Steaua, proces câștigat de FCSB. Ce s-ar fi întâmplat? N-ar fi existat niciun scandal între Steaua și FCFCSB, toată lumea ar fi știut că FCFCSB e Steaua, Florin Talpan ar fi fost comandant al clubului la retragerea lui Boroi, pentru că Florin Talpan tocmai a făcut un serviciu foarte mare pentru toți cei care vor ca FCFCSB să fie Steaua. Asta s-ar fi întâmplat. De asta e supranatural ce face Florin Talpan. Voi tot spuneți că el își face treaba. Da, el. Asta este. Asta și face. Ce trebuie să înțelegeți voi este că nu se vrea ca Florin Talpan să-și facă treaba. Și deși nu se vrea acest lucru, el și-o face. El lucrează împotriva intereselor sale. Florin Talpan, dacă se supără, poate să se ducă mâine și să spună, eu îmi bag picioarele. Nu se mai prezintă la procese, câștigă FCFCSB tot și ne întoarcem de unde am plecat. Că de asta este atacat Talpan. N-ați observat că oile nu-i atacă niciodată pe comandanții clubului? N-ați observat că oile nu-i atacă niciodată pe fotbaliști, pe antrenori, pe... Nu. Întotdeauna este atacat Florin Talpan. Pentru că Florin Talpan este singurul care face ceva. L-a înjurat cineva pe Ogăraru pentru că încearcă să... Ajute Steaua? Nu. Pentru că Ogăraru de la început a venit și a spus că el nu se bagă în probleme juridice. N-am înțeles asta. Încă nu o înțeleg. N-am înțeles de ce a trebuit Ogăraru să dea mesajul ăla atunci. Cum n-am înțeles de ce a dat mesajul ăsta acum. Și aș vrea un lucru să fac așa
observații și să-i bat un pic obrazul lui Ogăraru. Faci un comunicat atât de lung, vorbești prin el, dacă nu mă înșel, de Miu, da? Întocmire alături de Iulian Miu, care are principalul merit a unui dosar stufos necesar pentru clasificarea academiilor. Așa a zis. Vorbești de Miu, dar nu zici nimic de Daniel Oprița. În tot comunicatul ăsta, numele lui Oprița nu are deloc. Nu știu cum să vă spun, dar e penal. Și dovedește faptul că nu există unitate la club. Asta este concluzia pe care o trag eu. Că putea să vorbească, să-i spună felicitări, încerc să-l susțin pe Daniel Oprița care îi face. Eu n-aș fi scris un comunicat în care aș fi lăsat detaliul ăsta afară. Pentru că se vede. Se vede de la o poștă că nu există prietenie între Oprița și Ogăraru. Acolo există un conflict. Mare, mic, nu știu, dar există. Da. Puteai să zici, George. Așa cum puteai să te duci și să-i spui lui Tarpan, hai să facem pace, că eu sunt mai nou aici în club, hai să lucrăm împreună. Nu ți-ar fi căzut stelele din piept, George, dacă ai fi făcut asta. Nu te-ar fi iubit suporterii mai puțin, în niciun caz. Nici ăia care se laudă că te-au dus acolo și că te-au făcut ei pe tine angajat la Steaua. Nici ea nu s-ar fi supărat pe tine. Sau cel puțin așa cred eu, nu știu, poate că ei s-ar fi supărat, nu știu. Habar n-am. Da, cam asta voiam să spun. E penibil ce se întâmplă, că există conflictele astea, dar și aceste conflicte demonstrează că noi, suporterii, ar trebui în aceste zile să ne concentrăm pe problemele de la club. Să nu credem că la club stau lucrurile bine, că e roză treaba. Nu este. Deloc nu este. Deloc nu este. Ogăraru a spus că face și drege, dar eu vă spun foarte sincer că oricât ar trage acest băiat, oricât de serios ar fi el, ce face el este o picătură în ocean. N-are cum să facă o schimbare. În niciun caz n-are cum să facă o schimbare. Atâta timp cât în club există oameni care au alte interese, Ogăraru poate să aibă cele mai bune intenții și să aibă o putere de muncă supraumană. N-o să reușească nimic. Sunt foarte mari probleme în clubul nostru, foarte mari probleme la nivel de conducere. Dacă nu rezolvăm aceste probleme, o să avem în anii următori dezamăgiri foarte mari, foarte mari. Și nu este exclus să o pornim din nou pe un drum ca în 98. Chiar deloc nu este exclus. O să vedem cum o să se ducă totul dracului, doar pentru că noi am ales să ne uităm în alte părți. Că așa fac suporterii stăliști, din păcate. În loc să fi strâns rândurile acum câțiva ani, să fi fost hotărâți, să fi mers peste cei de la conducere și să le fi spus: domne, îl vrem pe Talpa în comandant. Nu ne interesează altceva. Faceți-l pe ăsta comandant și lăsați-l să muncească. Lăsați-l să-și facă treaba. Dacă am fi făcut asta, altfel stăteau lucrurile. Dar n-am făcut. Am lăsat după alții. I-am tot crezut pe alții pe cuvânt. Ni s-a spus că ăla e comunicativ, că ăla e serios, că ăla e deschis, că ăla e muncitor, că ăla e bun organizator. Și am pus botul. Am pus botul. Din păcate. Nu trebuia să o facem. Trebuia să ne vedem de interesul nostru, adică să-i fie bine stelei. Dacă făceam asta, poate că altfel stăteau lucrurile acum. Da.
N-ați intrat cu mine în această seară aici, prieteni. Nu ați scris mesaje pe mesagerie, pe Facebook. Ați scris multe mesaje pe, pe chat, nu pe chat, pe, în comentarii. Încerc să văd dacă mai sunt altele mai importante. Deci am încercat, m-am uitat peste ele. Marius zice, totuși clubul e unitate militară, nu se acceptă dizidență, e comandă directă. Asta cu unitate militară nu e așa. Clubul sportiv este club sportiv. Că e încadrat ca unitate militară, bine. Aia nu înseamnă că trebuie să fie condus ca unitate militară. Pentru că nu sunt puști acolo, nu sunt tancuri. Ăla nu e un obiectiv strategic. Este încadrat ca unitate militară pentru că n-are cum să fie încadrat altcumva în hârtiile armatei, dar aia nu înseamnă că trebuie să fie considerat unitate militară și nu înseamnă că trebuie să fie condus ca o unitate militară. Dacă ministrul apărării naționale avea un picuț de creier în cap, zicea lucrurile acestea. Hai, domne, să o lăsăm mai moale cu unitățile militare, cu coloneii și capitanii și hai să angajăm la clubul ăsta niște profesioniști ca să facem și bani, să nu mai vină toți proștii și să spună că Steaua n-are bani. Sau că Steaua golește bugetul armatei. I-ați auzit și voi, 0,02% din bugetul armatei. Atâta cheltuie Steaua, dar e prea mult pentru ăștia, ca mitică Dragomir. Lucian a zis să se înțeleagă toți din club Steaua, trebuie să fie pe primul loc, așa este. Să vorbească între ei, nu atacuri prin PS, așa este. Cristian scrie, ar trebui să se găsească sponsor la echipă și mai ales sponsor tehnic, tricouri pentru echipe, așa este. Alt lucru care nu s-a făcut. E penibil, e penibil că stau și mă tot uit pe tricouul ăla, nu apare niciun sponsor. Avea oia de la FCR2 sponsor, într-adevăr, mizeria de Superbet. Da? Dar n-aveam noi. Penibil. Să nu se înțeleagă acum că spun că Steaua trebuie să meargă la Superbet. Nu. Ăia trebuie interziși în Ghencea. Superbet, 100 de ani de acum înainte, ar trebui să nu mai aibă ușa deschisă la Steaua. Da, cine să facă asta? Că numai Talpan ar putea să facă asta, dar pe Talpan nu-l place nimeni. Dorin scrie, oile nici nu știu ce comandanțe a avut clubul, nu a fost înjurat niciun comandant, cum a fost domnul Talpan. De aici denotă că oile doresc să persiste în minciună și în prostie. Păi bineînțeles, bineînțeles. Știți și voi treaba, știți și voi că pe Boroi, de exemplu, oile nu doar că nu-l înjură, dar îl iubesc la infinit. Deci, despre ce să discutăm? N-are rost. N-are rost în subiecte care, pe care le-am discutat, care au devenit deja obositoare. Atâta timp cât noi nu vrem să facem nimic, nu are rost să ne plângem. O să-i fie rău în continuare Stelei și dacă o să se întâmple lucruri nasoale, nu o să mai putem să dăm vina pe conducere, nu o să mai putem să dăm vina pe antrenori, pe jucători, nu, o să fie doar vina noastră. Orice lucru rău care vine la Steaua în perioada următoare o să fie strict din vina noastră, din cauza nepăsării noastre. Punct aici, prietenii emisiunii. Nu mai are rost să o lungim. Cred că am acoperit toate subiectele. Dau rapid să văd dacă au apărut alte știri între timp. Nu văd nimic să fie aici. Totul este ok, deci mai aștept 2 secunde, poate că vreți voi să scrieți ceva. Dacă nu, așa cum am spus, punem punct emisiunii pentru că este sâmbătă seara. Mă gândesc că aveți și voi lucruri mai bune de făcut decât să stați și să mă ascultați pe mine.
Poate vreți să vă relaxați, să urmăriți un film, să urmăriți poate un eveniment sportiv, orice. ProSportul se încarcă foarte rău, nici aici nu sunt știri. Ba da, este o știre despre amanta lui Marica. Deci vă dați seama cam cât de mult le pasă de sport acestor indivizi. Deloc. Și nu trebuie să vă surprindă asta este situația în care ne aflăm acum. Da, prieteni. În încheiere, știți foarte bine ce vă spun eu. Să ne dați un like, un share, un orice la emisiunea asta, un comentariu să ne lăsați acolo. Să vă abonați la pagina noastră, să vă abonați, să dați un like paginii noastre dacă n-ați dat like, să vă abonați la canalul nostru de YouTube dacă nu v-ați abonat. Uitându-mă acum peste statisticile canalului, spre surprinderea mea, văd din nou că a crescut cu un membru numărul de abonați ai canalului de YouTube Steaua Liberă, deși și în această seară am făcut emisiunea pe Facebook, nu pe YouTube. O să pun emisiunea asta pe YouTube imediat ce se termină. Da. Păi, mai rămâne decât să vă mulțumesc că ați venit aici alături de mine în această seară și să le mulțumesc, evident, și sponsorilor noștri, cei de pe Patreon, Eric Ross, John, George 92, Rareș Budnaru, Alex 1947, Sensei, Cristi Tănase, Lece, Andrei Morar, Alex Toma, Mihai Ionuț, Benny, George Daniel Cernicenco, Alin Angel, Luki, Mugurghiță, Jonjițu, Cookie, Danix Vali, Valentin Ioniță, Gabi Voinic și Ștefan Toma. Le mulțumim pentru susținere. Le mulțumim pentru susținere și celor care s-au abonat la Steaua Liberă pe Facebook. E vorba de Daniel Cernicenco, Adria Lia, Zanfirica Sivori Haralambie, Cătălin Grigoraș, Mihai Ceme, Alex Toma, Cătălin Dobre, Vasi Moldovan, Gabi Câmpian, Gabi Lica, Gabriele Nache și Dorin Badea. Și nu în ultimul rând, le mulțumim membrilor canalului nostru de Facebook. John, Cristi Blănaru, Raul Cristian, Florin Pop, John Jitsu, Adria Lia, CSA 47, Roșu Albastru, Gabi Voinic, Gabi Penciu, George Daniel Cernicenco, Dan Puru. Și mai sunt aici John, Fumez Blană de Oaie și Costi Laurențiu, care din păcate nu știu ce s-a întâmplat, nu au fost trecuți. Fumez Blană de Oaie și Costi Laurențiu nu au fost trecuți pe grafică, nu cred că s-a actualizat la timp. Îmi cer scuze, dar știm care sunt cei care ne susțin și le mulțumim pentru susținerea lor. Pentru că fără ei nu ar fi fost posibilă această emisiune. Nu ar fi fost posibil nimic din ce facem noi la Steaua Liberă. Prieteni, susțineți-ne în continuare, fiți alături de noi în continuare, pentru că avem nevoie de voi și, bineînțeles, fiți alături de Steaua. Eu nu o să vă mai rețin în această seară. Vă spun noapte bună și, ca întotdeauna, forța Steaua!